Uite-te la mine, fiule. Ochii tăi sunt roșii ca ai mei. Normal, fiule. Ești nepotul meu. Nepot, nu. N-are cum, sunt orfan. Acum nu mai ești. Stai, dar... Știu că ai întrebări, dar acum nu e momentul. De ce nu? Îmbătrânesc. Și o să-mi trebuiască un moștenitor. Și ca nepot al meu, nu mă pot gândi la cineva mai bun decât tine să-mi moștenească tronul. Așadar, Kane Hunter, ai vrea să-ți ocupi locul de subșef al meu și să-mi urmezi ca următorul naș? Iubito, ce bine e. Oh, nici n-ai ajuns la cei mai buni. În regulă, mamă vitregă. E tot al tău. Eden? Iubito, unde ai plecat? N-are cum. Ce dracu s-a întâmplat aseară? De ce e Kathy în patul meu? Kane! Te-ai culcat cu mama mea vitregă? Ești un ratat scârbos! Nu, Eden, te rog, ascultă-mă. Habar n-am ce s-a întâmplat aseară, îți jur. Eden, bine că ai venit! Soțul tău, el, m-a agresat! Ce? Nu, n-am făcut-o. Kane Hunter, vreau să divorțăm! Stai, voi... Mi-ai dat ceva să beau azi noapte și... Stai, mi-ați inscenat totul? De ce? M-ai înșelat. Instanța doar asta trebuie să audă. 3 ani, Eden. Și am făcut tot ce mi-ai cerut. Absolut tot. Și acum vrei să divorțezi de mine? Fiica mea vitregă merită un bărbat cu putere. Nu. Orice ai fi tu. Tu, domnule ratat, n-ai fost niciodată demn de mine. Bine. Vrei divorț? S-a făcut. N-am văzut pe nimeni atât de fericit că e palit. Ce? Oh, eu iau totul. Tu nu te alegi cu nimic. Nu, asta nu se întâmplă. Băieți, asigurați-vă că-i de acord. Gameș. Pe calea cea grea. Eden Chandler, nu doar mi-ai scenat totul. Mi-ai luat absolut totul. Eden Chandler, îți jur pe viața mea, într-o zi o să te fac să mă implori în genunchi pentru ce mi-ai făcut. Mașina aia e mașina nașului. Sindicatul Born, ei conduc orașul ăsta. Iar nașul e regele mafioților din partea asta a Atlanticului. Domnule Hunter, nașul dorește să vă vadă. Don Ludwig, domnul Hunter e aici. Uite-te la mine, fiule. Ochii tăi sunt roșii ca ai mei. Normal, fiule. Ești nepotul meu. Nepot, nu. N-are cum, sunt orfan. Acum nu mai ești. Stai, dar... Știu că ai întrebări, dar acum nu e momentul. De ce nu?
îmbătrânesc și o să-mi trebuiască un moștenitor. Și ca nepot al meu, nu mă pot gândi la cineva mai bun decât tine să-mi moștenească tronul. Așadar, Kane Hunter, ai vrea să-ți ocupi locul de subșef al meu și să-mi urmezi ca următorul naș? Crezi că am ce trebuie? Încă nu. Dacă vrei să moștenești tronul, trebuie întâi să treci de 10 probe. Doar atunci vei fi demn să conduci sindicatul Bourne. Sau poți accepta o ofertă unică de $1 miliard, pleci și trăiești viața fericit. Dar nu vei mai putea fi niciodată parte din viața asta. $1 miliard? Sau 10 probe ca să devii șeful sindicatului Bourne? Ai luat o decizie, băiete? Da, domnule. $1 miliard? E o compensație decentă pentru că m-ai abandonat când eram copil. Dar vreau mai mult. Vreau să fiu locotenentul tău. Sau mai exact, vreau să fiu noul naș. Băiatul meu, ambiția ta e mai mare decât mi-am imaginat. Îmi place. Acesta se numește Ochiul Puterii. E singurul de acest fel. Poartă-l și vei fi tratat ca un VIP în fiecare proprietate a sindicatului Bourne. Și acum ce urmează? Dacă vrei să fii inițiat, trebuie să înfrunți cele 10 probe. Vor fi periculoase și nu voi fi acolo să te ajut. Dar cu fiecare probă pe care o treci, vei câștiga bani, putere, femei. Orice-ți dorește inima. Deci care e prima? Maria îți va da detaliile. Dar mai întâi vreau să vii la mine. Vreau să-ți arăt ceva. Uită-te în ochii mei. Da! Ce mi-ai făcut? Ochii noștri sunt ochii lui Rom. Da. Și i-am trezit în tine cu binecuvântarea mea. Folosește cu înțelepciune. Prima probă este simplă, domnule Hunter. Familia Leonard organizează o licitație la casa noastră de licitații, iar nașul te vrea acolo ca VIP. Te-am introdus deja în sistem. Doar prezintă-te cu inelul și ar trebui să te lase să intri. Bine. Dar care este proba, de fapt? Nașul vrea să câștige obiectul 15 de la licitație. Dar banii? De asta te ocupi tu. Ce? Haide, dar sunt lefter. Exact. Asta e toată ideea. În cazul ăsta, te rog să treci pe la vechea mea casă. Nu acolo stă fosta ta? Ba da, dar am un plan. O să am nevoie de un mic favor de la tine. Succes, șeful! Stai, pot să văd prin hainele ei vederea ochilor lui Rom? Este vederea cu raze X? Kane Hunter, ce faci aici? Tu și Eden ați divorțat, mai știi? Așa e, ai dreptate. Dar am fost soțul ei legitim și asta îmi dă un drept legal la bunurile ei. Deci, vreau doar $100 milioane și am plecat. $100 milioane? Ai nebunit? Afară! Acum!
N-am venit să mă cer cu tine. Mă duc să vorbesc cu Eden. Stai! Kane, să nu cumva să încerci ceva dubios. Păreai să te bucuri când ți-ai făcut pofta cu mine. Poate ți întorc favoarea. Dacă Eden află despre asta, nu te va ierta niciodată. Tehnic, încă-ți sunt soacră. N-ar trebui. Serios? Nu asta spuneai aseară în pat? Oprește-te! Kane e scrâbă de tine. Ia uite cine a venit la petrecere. Dă-i drumul! Îi voi da drumul. Dacă îmi dai 100 de milioane de dolari. Nici gând. Cel mult îți pot oferi 1 milion. Asta e oferta. Wow! Ai auzit? Ai ajutat-o cu planul ei perfid să divorțeze de mine și tot valorezi doar un amărât de milion. Taci din gură! Ultima șansă. Dă-i drumul lui Cathy. Altfel oamenii mei te vor face sită. Ce o să faci? O să mă împuști? Dă-i drumul. Dacă e ca cineva să nu plece viu de aici, sunteți voi. Stai! Ce? Ți-e frică, puștule? Atunci dă-i drumul mamei mele vitrege. Ție ți se pare că mi-e frică, Eden? Kane, ești nebun. Da, sunt nebun, un țicnit complet. Dar tu ești un Chandler, prețiosul moștenitor al averii de miliarde a familiei tale. Vezi tu, eu sunt orfan, Eden, un simplu om de rând, fără bani sau putere. Ce am eu de pierdut? M-aș întoarce bucuros în iad dacă asta înseamnă că te trag după mine. Bine! O să-ți dau ce vrei. Banii familiei mele provin mai ales din investiții. Nu e ca și cum aș avea 100 de milioane la mine chiar în momentul ăsta. Păi atunci câți bani ai? $20 de milioane? S-a făcut. Am nevoie de un favor. Poți să-mi faci rost de niște TNT fals de recuzită? A cui e mașina aia? Nu știu. N-am mai văzut pe cineva ca el în cercul nostru. Kane? Ce naiba cauți aici? Ne-ai cerșit bani și i-ai primit. Acum las-o pe Eden în pace. Ești surd, Kane? Te-a întrebat ceva. Ce cauți aici? Păi din câte știu eu, ăsta nu era teritoriul Chandler. Am la fel de mult drept să fiu aici ca și tine. Du-te, dracu! Taci, căcatule! Nimeni nu vorbește așa cu mătușa Katie. A, da? Joseph Chandler. Primul născut al clanului Chandler. Tu trebuia să fii moștenitorul familiei. Și totuși, iată-te, ești doar un slugoi al surorii tale. Bulanciu nenorocit! Hei, Kane! Hai să te lămuresc! Asta e casa de licitație a sindicatului Born, iar un pește mic ca tine nu are ce căuta aici. Da. Unde e invitația? Nu are. Și chiar dacă ar avea, nu e ca și cum ar fi un permis VIP. Ar trebui să stea la coadă obișnuită, ca toți ceilalți. Ce rușine de 2 lei! Born o să-l dea pe fraierul ăsta afară de la licitație. Știu, e terminat. Bine ați venit, domnule. Suntem onorați!
Stai, Kane! Ești un mincinos și nu o să te las să intri prin înșelăciune la o licitație Bourne. Îl cunosc pe tipul ăsta, clar? E un orfan prăpădit care a intrat într-o familie prin căsătorie, dar l-am dat deja afară. Acum e un nimeni. Serios? Da, serios. Nici măcar invitație nu are, dar mi te permis VIP. Adică mă faci impostor? Exact. Se pare că vă ia la rost, fiindcă m-ați lăsat să intru. Nu vă simțiți puțin insultați? Ce? Nu asta am vrut să zic. Eu spun doar că el nu e un invitat VIP adevărat. Fratele meu are dreptate. Kane Hunter este un mincinos din cap până în picioare. Știu totul despre nemernicul ăsta și nimic la el nu e VIP. Puteți să mă verificați dacă doriți. Nu e nevoie, domnule Hunter. Știm cine sunteți. Ce? Nu, îmi pare rău. Dacă îi faceți o verificare, o să vedeți că tipul ăsta e plin de rahat. Doamnă, dacă veți continua să-l deranjați pe invitatul nostru special, va trebui să vă ducem în spate și să vă băgăm mințile în cap. Ce naiba s-a întâmplat? Cum a ajuns Kane, un ratat, să fie VIP la sindicatul Bourne peste noapte? Domnule Hunter, cum sugerați să ne ocupăm de aceștia doi? Dați-i drumul, învățați-l minte. Oh, stați! Du-te dracului, Kane! Te termin! Retrag tot ce am spus! A fost o glumă! Îmi pare rău! Deci așa se simte să ai putere. M-aș putea obișnui cu asta. Avem o listă neagră aici la Bourne? Bineînțeles, domnule Hunter. Bine, atunci asigurați-vă că sunt pe ea, că nu vreau să le mai văd fața niciodată. Cum doriți, domnule. Mergi prea departe, Kane. Nu-și vor reveni din asta. Cum să-i pui pe lista neagră pe Ariana și Joseph? Monstru fără suflet. Sunt din familie la naiba. A, și ei m-au tratat ca pe familie, adineauri? Bine, dacă voi vreți să mă tratați ca pe un gunoi, să nu veniți să plângeți la mine când vă îngrop în el. Kane, exagerezi! Haide! Toată lumea știe că singurele certitudini de aici sunt moartea, taxele și puterea sindicatului Bourne. Și? Și dacă Bourne îi pune pe lista neagră, sunt ca și morți. Păi poate ar fi trebuit să te gândești la asta și să-mi fi luat apărarea când ei erau ocupați să mă facă mincinos. Totuși, nu poți să le distrugi viețile. Adică, haide! Abia dacă ți-au făcut ceva! Scoate-i de pe lista neagră acum și cereți scuze. Nu! Ei ar trebui să-și ceară scuze de la mine! Aiden, ce se întâmplă? Hai, iubito, aproape începe licitația. Scuze, trebuie să rezolv ceva mai întâi. El? Aiden, sunt logonicul tău. Lasă-mă pe mine să rezolv. În plus, am relații strânse cu Bourne. Dacă vrei să rezolvi ceva, cunosc eu pe cine trebuie. Serios? Îi cunoști pe cei care conduc totul? Desigur! Eileen Crow, șefa casei de licitații, e o prietenă bună de-a mea. Păi, pentru început, vreau să scap de nenorocitul de fost soț. Tocmai s-a furișat aici și se dă un fel de VIP. Deci tu ești fostul soț al lui Aiden. Tipul care a trăit pe picior mare pe banii familiei Chandler până l-au dat afară. Vrei să spui că un nei ca nimeni ca tine, așa, a ajuns invitat VIP al sindicatului Bourne? Ia-ți mâinile jegoase de pe mine. Stai așa, amice, o sun pe Eileen Crow chiar acum. Ești ca și un om mort. Alo? Da, domnișoară Crow, da, avem o situație la casa de licitații. Un nei ca nimeni forțează intrarea în incintă, pretinzând că e invitat VIP. Ați spus invitat VIP? Exact. Țineți-l acolo, ajung în 3 minute fix. Toată lumea, lăsați tot ce faceți. Subșeful e aici și îi vom ura bun venit.
Nu-ți face griji, păpușă? Eileen Crow va fi aici în 3 minute. S-a zis cu fostul tău. Ești cel mai tare, Michael. Știu. Mă aștept la o mică recompensă diseară. Poftă bună la resturile mele. Ce mama dracu ai zis? Eu am zis să ai poftă bună la resturile mele. Doamne, Eden a avut dreptate. Ești un mare rahat. Ascultă aici, dobitocule. Licitația asta e pentru elita orașului. Și orice nei ca nimeni care dă năvala aici nu face decât să ceară să o încaseze. Eden ți-a întins o mână, ți-a oferit șansa să-ți ceri iertare, iar tu i-ai dat cu piciorul. Asta e. Nu accept ajutor de la oameni care înscenează infidelitatea doar ca să divorțeze. Cât despre intrarea mea forțată, de ce nu întreb pe domnișoara Crow ce părere are? Căci adevărul este că licitația nu începe până nu intru eu. Asta e bună. Vei fi făcut praf, Kane Hunter. Hei, Hunter ăsta e nebun. El măcar se aude ce scoate pe gură? Kane, mai bine îți retragi cuvintele înainte ca oamenii lui Bourne să te facă să dispari de pe fața pământului. N-ar îndrăzni. Oh, dar eu da. Da? Păi, baftă cu asta, Michael. Ca să știi, locația asta o fi a lui Bourne, dar familia Leonard e cea care a sponsorizat licitația. Doamne, ar trebui să mă impresioneze? Stai, asta nu e tot. Am adus-o chiar pe Eileen Crow să fie licitatorul. Domnișoara Crow se bazează pe noi ca licitația să meargă strună. Și dacă tu, tâmpitule, nu o să distrugi totul, atunci familia Leonard vor deveni cei mai noi membri ai sindicatului Bourne. Wow! Dacă se întâmplă asta, familia Leonard o să fie de neoprit. Trebuie să recunosc că Eden Chandler știe ce face. Combinația cu Michael a fost o mișcare de geniu. Știu că toți îmi doriți căderea și credeți că sunt vreun invitat VIP fals care a mințit ca să intre. Dar din păcate trebuie să vă dezamăgesc. Uitați-vă la voi. Îi periați pe nesimțitul ăsta doar ca să le luați înainte celorlalți. Și care e problema? Problema e că sunteți de partea cui nu trebuie. Persoana pe care ar trebui să o periați sunt eu. Mai zi o dată și o să devii cel mai nou dușman de moarte al fiecărui om puternic din orașul ăsta. Arăt de parcă-mi pasă? Mai aveți 60 de secunde să mă insultați, așa că dați-i drumul. Pentru că după aceea o las pe domnișoara Crow să vă spună cine sunt. 60 de secunde. Păcat că nu o să reziști atât. Ți-ai făcut-o cu mâna ta, Kane. Poți da vina doar pe ego-ul tău. Baza! Da, domnule. Opriți-vă chiar acum! Am ținut în vizor. Poftim? Distanța este de 4000 de metri. E prea departe. Hai să anulăm. O să nimeresc. Vântul islam. Dacă ridic cu 3,4 mm și deviez cu 0,7... Carl, nu e vorba de vânt. Avem o singură șansă. Ratezi și ne vei da poziția. Un singur foc. O singură victimă. Sfântă Maica Domnului! Ai reușit! 4000 de metri! Tocmai ai stabilit un record mondial, frate! Nu degeaba ți se spune regele armelor. Regele! Da, știi că nu mă interesează titlurile pompoase. Deci, ce urmează acum că ultima ta misiune s-a încheiat? Mi-am petrecut întreaga viață în armată. Odată ce scot uniforma asta, vreau doar să mă întorc la poligonul meu, la fiica mea, la nepoata mea. Vreau să recuperez timpul pe care l-am pierdut. Nu-ți face griji. Și mie o să-mi fie dor de tine, frate. Carl!
Astăzi onorăm un erou național, un lunetist care a apărat democrația, a salvat nenumărate vieți și a băgat frica în dușmanii noștri. Acum deține recordul pentru cea mai lungă lovitură fatală confirmată din istorie. Legendarul rege al armelor. Și acum, președintele Bradford îi va înmâna eroului nostru medalia de onoare. Vă mulțumesc, vă mulțumesc. Dar vă rog, să lăsați aplauzele pentru eroul nostru. Aceasta este prima sa apariție publică. Întâmpinați-l pe legendarul lunetist de elită, regele armelor! Toți vorbesc despre recordurile pe care le-am doborât, dar nu-și amintesc de tine, omul care a murit pentru a le face posibile. Am terminat-o, Luis. Jur că arma mea nu va mai vărsa niciodată sânge. De acum înainte îți voi proteja familia cu viața mea. Poți să te odihnești în pace. Știri de ultimă oră. Cu câteva secunde înainte de a primi medalia de onoare, regele armelor a dispărut. Carl, poți să demontezi o armă pentru mine din nou? Nu astăzi, fetițo. I-am promis mamei tale că voi face inventarul muniției. Am inspectat armele noi, lista de verificare e pe biroul tău. Mersi. Bună treabă, Carl. Ce naiba? Să-mi bag pula! De ce e fostul meu soț aici? De ce poligonul ăsta de căcat nu are nimic altceva decât mizerii stricate? Benny, ce faci aici? Ce? Nu pot să trec să salut frumoasa mea soție și poate să primesc o îmbrățișare de la fiica mea? Hei, Rebecca! Oprește-te, ok? Am divorțat de ani de zile. Și nu te-ai schimbat deloc. Strici distracția peste tot. Hei, fetițo! Ți-a fost și ție dor de tati, nu-i așa? Ești bine. Ești doar o nesimțită mică și nerecunoscătoare, exact ca măta, nu? Ha, și acum uitați-vă la voi, doar câțiva ani de la divorț și deja faci pe nebuna cu meșterul de aici. Doamne, standardele tale au ajuns cu adevărat la fund. Carl e angajatul meu, nimic mai mult. În plus, ți-am spus de 1.000.000 de ori, eu nu-ți plătesc datoriile la jocuri. Știu că ai niște bani puși deoparte. De-aia ai renunțat la pensia alimentară. Așa că fă dracului ce trebuie și dă-mi partea mea. Nu, de fapt nu ți-am luat banii, fiindcă nu vreau un rahat ca tine lângă fiica mea. Atunci scoate banii! Sau o să apar pe aici în fiecare zi. La naiba, poate sun să anunț câteva nereguli de siguranță, să-ți aduc poliția pe cap și vom vedea cât mai reziște în afacerea asta. Nu primești niciun ban. Bine atunci. Hei, Rebecca, ce-ar fi să vină tati să te ia de la școală în fiecare zi de acum, ca să petrecem mai mult timp tată-fică, da? Dacă te atingi de fiica mea, o să o pățești. Jane, iubito, se pare că ai puțin îndrăzneală acum. Ce o să faci? Mă împuști în fața fetiței tale? Mami! Jane, lasă arma jos, asta vrea el, nu lăsa să te afecteze. Haide, Janie, știi că sunt un lunetist de clasa B, nu? Văd după privirea ta că nu o să apeși pe trăgaci. Ești sigur de șansele astea? Păi, sunt un parior. Mami! Jane! Hei, omule! Nu te mișca deloc, ai înțeles? Stai acolo! Mami! Acum ascultă, fetițo. Spune-i tatălui unde sunt banii ascunși. Nu știu! Atunci tati o să-ți dea un mic imbold. Vreau să te gândești foarte clar acum, da? Nu-i face rău mamei! Atunci spune-mi unde sunt banii, scumpo. Mami!
țintit trăgaciul? Adică precizia aia... Haide, ești bine? Hei, ești bine? Te ajut eu. Ce? Ai încercat să mă împuști în pula mea? Păi să-ți zic ceva, amice. Ai ratat. Dacă încercam să te împușc, erai mort. Crezi că mă sperii? Toată lumea de aici știe că sunt un lunetist de clasa B. Nu mă sperii deloc. Ce trebuie să fac ca să pleci? Hai să o facem ca pe vremuri. Vezi arma asta? Te provoc la un concurs de asamblare. Primul care demontează și remontează arma asta și trage primul câștigă. Dacă tu câștigi, plec. Dacă eu câștig, îți tai acel deget pe care l-ai folosit să tragi. De acord? Nu, Carl, nu poți, e antrenat profesionist. Păi atunci, iubito, scoate banii, Janie! Asta e tot ce trebuie să faci! E bine, mami, Carl se descurcă. Regulile sunt simple. Demontezi, apoi remontezi. Primul care trage câștigă. Pe locuri? Fiți gata? Start. Deja rămâi în urmă, a? Căcat. Încărcătorul, geniule. Ce vrei să spui, că arma e încărcată? Ai pierdut. E imposibil, da? Sunt un lunetist de clasa B. Ești un nenorocit de meșter. Știu mișcarea aia. M-a învățat tatăl meu trucul ăsta. De ce-l știe el? Carl, ești atât de tare, ești eroul meu. Știi ceva? M-am săturat de prostiile tale, puștoaico. Să nu care cumva. O, la naiba! Nu s-a terminat încă, știi, nu? Hei, ascultă-mă cu mare atenție. Dacă te mai atingi de ele, o să suferi în moduri pe care nu ți le poți imagina. Din nou și din nou, până mă vei implora să mă opresc. Nu vrei să mă apropii de ele niciodată? Bine, nu o să mă mai apropii de ele. Care-te dracului de lângă mine, ciudatule! Hei, ești rănit? Carl, ești grozav! Doamne, eu nici nu vreau să mă gândesc ce s-ar fi întâmplat dacă nu erai aici. Sângerezi. Oh, sunt bine, serios. E în regulă. Ți-aduc un bandaj. Mersi. Hei, iubito, de ce nu te duci înăuntru cât îl ajută mami pe Carl, bine? Bine! Bine, te iubesc. Te iubesc! Nu e așa rău. Bine. Hei, este ceva ce nu-mi spui? E doar faptul că... Jane! Domnul Redford a parcat. Acel Chris Redford, antrenorul echipei de tir. Haide, capitane, e șansa ta să-l impresionezi. Vorbim de Chris Redford aici. E lunetist de elită clasa A și sunt doar 100 de oameni în lume la nivelul lui. Îți imaginezi să fie așa de bun? Mereu e cineva mai bun. Acum, chiar și printre toți acești lunetiști de elită, cel mai bun e regele armelor. E cel mai bun din lume, fără concurență. Dați ce aveți mai bun azi. E o șansă să învățați de la unul dintre cei mai buni. Chris Redford, locotenentul ăla de mâna a doua blocat la întreținerea armelor, antrenează echipa de tir? Oh, hei, nu pleca încă.
azi e o zi uriașă pentru noi. Dacă Redford ne recomandă, ne-am scos. Deci, mai stai? În caz că... În caz că ce? Nătărăul ăsta? Jane, nu înțeleg de ce insisti să-l ții pe aici. Jane, e cu noi de doar un an și azi e o zi uriașă. Nu ne permitem riscul ăsta. Da, e bun la măturat pe jos și la curățat țevi, dar atât. Să se ocupe profesioniști. Nu vă mai purtați așa, ok? Carl e de-al nostru. Iar prinde bine experiența, deci fiți drăguți. Bun, pregătiți-vă. O să-i prezint locul lui Redford. Și nu uita, dacă reușim să-l impresionăm, e perfect. Fiți țiplă. Vezi de treabă, meșterel. Să nu faci vreo scenă. Fii cu capul pe umeri, dacă vrei să tragi drept. Sunt un profesionist. N-am nevoie de sfaturi de la meșteri. Știi mai multe decât capitanul nostru? N-ai tras niciun foc aici. Un nimeni ca tine nu o să înțeleagă, dar e mare lucru pentru noi. Mai bine nu o dai în bară. El e Alex, capitanul clubului nostru de tir. Cel mai bun lunetist. Uite-te și învață, meștere. Nu-i rău. Foc bun, precizie excelentă, 9 din 10. Chiar ești cel mai bun. Sunt profesionist, spre deosebire de cei care nu nimeresc ținta. Capitane, arată-i cine-i șeful. Da, uite-te și învață, fraiere. Tu urmezi, meștere. Repară rabla asta. Haide, meștere, e timpul să strălucești. Să strălucească? Uită-te ce mai murdare are. Să lingă puștile ca să strălucească. Nu-i așa că e cel mai tare, Carl? Sigur, dacă ai 6 ani. Așa de repede? Nu, n-ai cum să fi reparat ceva. Și unde e luneta? Să nu te lași păcălit de trucurile lui ieftine, puștoico. Se va bloca din nou. Dă-i 3 focuri. Maxim. Hei, Carl, poate îl verifici încă o dată. Să nu se strice fix acum. De ce nu tragi tu câteva focuri întâi? Dacă treci de 3, o iau eu. Nu o să mă faci de râs. Ce? Fără lunetă? La țintă la 50 de metri? Crezi că nimerești ceva? De la distanța asta? Ce naiba? Tocmai ai nimerit în centru. Wow. Poftim, nu s-a blocat. Un foc norocos. Oricum le-ai ratat pe ultimele 3. Poziția și postura lui, adică sigur a fost antrenat de profesioniști. E aici de un an întreg. Dar cum de n-am observat? Chiar a fost doar un foc norocos? Doamne, risipești gloanțele și timpul domnului Redford. Domnule, e doar un meșter care ne ajută la poligon. Noi n-am face niciodată astfel de greșeli. Doar o dugheană ca asta ar angaja astfel de clovni. Dar hei, doar atât vă permiteți. Domnule Redford, ce păcat! Ați bătut atâta drum pentru un act de circ. Ăsta e cel mai bun lucru pe care îl poate oferi clubul tău? N-ai ce căuta aici, Matthew. Wow, Jane, chiar ai transformat locul ăsta într-o cocină. Dacă fratele meu Louis ar mai fi fost aici, ar fi fost dezamăgit. Tatăl meu a fost erou în pula mea. N-ai niciun drept să-i spui numele. Ce căcat cauți tu aici? Sunt aici să-mi onorez bietul frate, eroul căzut la datorie. Și să văd cât valorează acest mic poligon de tir dărăpânat. Nu-l vând, așa că poți să pleci. Nu eu sunt cel care o să plece.
Ăsta e împrumutul contractat de tatăl tău pentru a construi acest poligon, punând terenul drept garanție. Ai făcut toate plățile minime de ani de zile, dar se pare că dobânda tot continuă să crească. Da, asta nu-i treaba ta. Păi, am cumpărat banca ce te-a finanțat, ceea ce mă face noul tău creditor. Futu-te în gură! Locul ăsta a fost mândria tatălui meu, aș da faliment înainte să ți-l vând. O vorbă de-a mea și acest teren va fi scos la licitație. Poligonul ăsta va fi al meu. Tu și toți acei nimeni ai tăi vă puteți strânge lucrurile și să dispăreți. Matthew, adică cum poți să faci una ca asta? Știi cât de greu am muncit tata ca Hai, să... lasă-mă! Să nu zici că unchiul tău nu ți-a dat nicio șansă. Cu domnul antrenor Redford aici de față, ce spui să rezolvăm asta cu un mic concurs? Ce vrei? Câștigi și poligonul rămâne al tău. Chiar voi finanța o renovare. Dar dacă pierzi, poligonul e al meu pe vecie. S-a făcut. Atunci e stabilit. Dacă pierdem, o să ne dea afară? Nu-ți face griji, draga mea. Nu o să se întâmple. Nu da înapoi acum, Jane. Domnule Redford, ca antrenor al echipei naționale, ar fi o onoare să ne arbitrați micul nostru concurs. Nu-ți face griji, mami, îl avem pe Carl. Doar o să ne încurce. Să-mi bag pula. Să fie cel mai bun dintre ei. Prima rundă e tir la trap. 15 ținte în total. Orice armă la alegere. Vă dăm 15 gloanțe. Primul care lovește cele mai multe ținte în cel mai scurt timp, câștigă. Oh, prima rundă e ca și câștigată! Capitanul Alex e aici. Are record național la tir talere. Căcat! E Nate Foster. E un lunetist de elită clasa B. E doar un cowboy. Care-i faza? Jane, lasă prima rundă pe mâna mea. Da, sigur o să câștigi tu. Ok, deci, chiar dacă e doar un lunetist de elită clasa B, a bătut lunetiști de clasa A de 2 ori. 2. Lunetiști clasa A. Are o specialitate, și anume tirul la talere. Poate îl putem folosi ca să testăm terenul. Prima rundă. Haide, Carl. Meșterul nici nu e în echipă. Nu ar trebui să-l trimitem pe capitanul nostru? Jane, e bun la lustruit arme, nu la tras cu ele. Haide, depindem de asta. Probabil o să intre în panică și o să facă în pantalon sau ceva. Jane, vorbești serios? Trimiți un nei ca nimeni? Ce, n-ai decât rapați în echipa ta? O, la naiba! Nate a fost doar încălzirea. Nici măcar nu v-am arătat asul meu din mânecă. Nate Foster a fost doar încălzirea. E mai bun decât cei de categoria A. Nu înțelegi? Când individul acela va pierde, Jane o să dea vina pe faptul că e doar un meșter. Deja își caută scuze. Bine că tatăl tău nu e aici să te vadă cum îi duci poligonul de râpă. Tragi pentru noi? Jane, lasă-mă pe mine. Uite, trebuie să fim atenți. Vezi ce nivel are Nate, așa că nu mai plânge. Fii atent la toate mișcările. Oh, ăsta e planul ei. Jane crede că sunt prea bun să mă pun cu tipul de la încălzire. Fraierul chiar crede că Jane are încredere în el. Ha! N-am venit aici să-mi pierd vremea. Da. Chiar îl trimiteți pe meșter? Hei, meștere, nu oricine are șansa să piardă în fața unui lunetist de clasă B. Poate că în sfârșit o să ne vadă ca pe niște lunetiști adevărați. Asta doar freacă armele. Chiar crede că e ceva special? Jane, ești sigură? Adversarul tău e un lunetist de clasa B. Am luat o decizie. Bine. Concurenților, alegeți-vă armele. Chiar se duce acolo. Nu-mi dau seama dacă e curajos sau doar prost. N-am venit aici să mă iau de un necopt. Mai ales de un isprăvit ca tine, care nu-i bun nici măcar să-mi mustruiască arma. Așa că dă-i înainte, prințesă. Poți să alegi tu primul. Poftim? Pușca e chiar în fața lui și el alege pistoalele? Probabil pentru că nu știe să folosească o pușcă. Boul ăla o să ne facă de râs pe toți.
mai ales pe mama ta. Oh, nu. Am greșit că l-am ales? Drăguț! Credeam că o să fie o plictiseală de moarte. Din fericire, ne-ai adus un clov care să ne distreze. Carl, ce se întâmplă în capul tău? Zim că nu e așa. Chiar nu o să alegi pușca aia de acolo, nu? Prea zgomotos pentru urechile tale fragile? Nu, pentru ceva așa ușor, pușca e prea de tot. Oh, să nu zici că nu ți-am zis. Și uite, nu văd cu un ochi. Imaginează ce urât aș fi dacă aș avea amândoi ochi, ha? Nate Foster, încarcă și fii gata. Acesta a fost Nate Foster. 15 din 15, mai puțin de 20 de secunde. 15 în 20 de secunde? Nu a uitat glonțul ăla? Nu, a făcut-o intenționat. Chiar a pus deoparte un glonț ca să împuște 2 iepuri dintr-o lovitură. E un lunetist de clasa B? În niciun caz. Asta e clar o performanță de clasa A. Nu, o face ca să-l intimideze pe Carl. Încearcă să-l zăpăcească. Oricum ar fi, Carl nu are nicio șansă. Vino aici. Un suvenir, să-ți amintești de mine. Ceva care să-ți aducă aminte de când vei fi distrus. Sau și mai bine, să-ți zbori creierii după ce te vei înneca de rușine. A? Carl, rândul tău. Nate Foster e la alt nivel. Și în acest moment, poate măcar să se scutească de rușine. Nu, să-l încerce. Abia aștept să văd cum se face de rahat. S-a dat mare și tare prea mult timp. E timpul ca cineva să te pună la punct. Gen o să vadă în curând cine ești cu adevărat. Meșter de nimic. Nu e prea târziu să schimbi armele, partenere. O să închizi și un ochi. Spune-i lui Carl să renunțe. A făcut deja destul, iau eu echipa pe umeri. Poate că îi cer prea mult. Carl poate să o facă, am încredere în el. Ia uite și tu, are și o mică admiratoare. Mami ar fi trebuit să te învețe să n-ai încredere în bărbații răi. Carl nu o să mă mintă. El nu e un om rău, tu ești. Ok. Ce ar trebui să însemne asta? Uite, răpănosul ăsta a nebunit. De ce își acoperă ochii? Carl? Doamne, Victoria! Credeam că azi e liber. Hei, verișoară, a trecut mult timp. Carl, cum ai putut să mă înșeli cu verișoara mea? Uite! Nu mai e nimic de spus. Ai aflat deja? Ne-am despărțit, Victoria. Nu! Poftim? Nu, suntem logodiți! Vom obține certificatul de căsătorie mâine! Ai uitat? Inelul ăsta e tot ce a trebuit ca să fii fidelă? Ești proastă în draci. Nu te mai agăța de mine și lasă-mă, s-a terminat. Nu! Nu, Carl, suntem împreună de 3 ani. De ce mi-ai face asta? Cu ce am greșit? Adică nu știi? Nu mai e suficient de bună pentru mine, Victoria. 3 ani în New York și încă servești la masă? Mereu porți aceleași haine vechi cu aceleași cizme de cowboy vechi? Nu mai ești afirmatat din Texas. Exact.
Carly e acum managerul filialei de top din SUA a Jones Group. La urma urmei, e un VIP. Doar cineva ca mine merită să fie cu Carl. Cât despre tine, verișoară, ești doar penibilă. Deși nu te întorci în Texas unde ți-e locul să păzești vitele. Ești o nesimțită! Au, Carl, tu n-ai văzut ce-a făcut? Du-te după ea! Curvă nebună! Să nu pui mâna pe ea. Să nu mă mai atingi niciodată, boschetar murdar, cu toate molimele tale! Ce caută vagabondul ăsta aici? E scârbos. Voi doi sunteți făcuți, unul pentru altul. Haide, dragule, să nu ne pierdem timpul cu specimenele astea. S-ar putea să luăm ceva... Ești bine? N-ar trebui să plângi după idiotul ăla. Nu merită. Ai dreptate, nu merită. Dar mama și bunica mea au plănuit deja toată nunta și au cheltuit toate economiile pe ea. Nu pot să le spun că s-a anulat. Nu pot să fac asta. Ce să mă fac? Cred că ar trebui să te măriți cu mine. Poftim? Doar temporar. Așa bunica ta te poate vedea la altar. Ai face asta pentru mine? Aș face orice pentru tine, Victoria. Deci trebuie doar să facem actele oficiale, fiindcă mama vrea să înrămeze certificatul de căsătorie, dar nu-ți face griji. Putem anula căsătoria imediat după nuntă și tu te poți întoarce la viața ta. Orice nevoie, Victoria. Mersi mult că faci asta pentru mine, Simon. Ești un prieten foarte bun. Deci, domnișoară Victoria Baron, sigur vreți să vă căsătoriți cu acest domn? Sunteți forțată. Nu sunt forțată. Aleg să mă căsătoresc cu Simon Jones. În regulă. Dacă așa stau lucrurile, nu mai am întrebări. Stați. Simon Jones. Acel Simon Jones? Cel care a murit acum 6 luni, directorul general al Jones Group? Nu, n-are cum vagabondul ăsta să fie cel mai bogat om din țară. Mulțumesc! Deci, suntem oficial căsătoriți. Victoria, e ceva ce trebuie să spun. Eu nu sunt... Nu trebuie să explici, Simon. Serios, nu mă deranjează dacă ai ghinion. Lucrurile care mă interesează sunt bunătatea și onestitatea. Nu mai suport nicio minciună acum. Hai să mergem acasă. Se vede că ți-ar prinde bine un duș fierbinte. Victoria trece printr-o perioadă grea. Trebuie să aștept momentul potrivit ca să-i dezvălui că sunt de fapt miliardar. Gata? Deci, sunt căsătorită acum? Pare atât de ireal. Sper că am făcut alegerea corectă. Victoria, ai vreun gel de duș? Da, tocmai am cumpărat. Ți-l aduc imediat. Simon, intru! Au! N-am văzut nimic. Îmi pare rău. Știi, tehnic sunt sosul tău. Nu mă deranjează dacă mă vezi gol. Mi se topește gheața din ceai. De ce îmi bate inima așa tare?
Bine, calmează-te. Victoria, nu e ca și cum n-ai mai văzut un bărbat gol până acum. Ei bine, nu, de fapt, n-am mai văzut unul ca ăsta. Mamă, hei! Hei, fetițo! Am spus tuturor pe care îi cunosc și acum tot orașul știe de logodna ta. Bunica e foarte încântată. Când aveți zborul? Oh, wow! Oh, Doamne! Victoria, mă auzi? Oh, Doamne, e atât de sexy. Chiar e același boschetar pe care nu de pe stradă? Ăsta e ginerele meu? Lasă-mă să vorbesc cu el. Victoria, mă auzi? Da, hei, mamă! Vorbim când ajungem în Texas, bine? Ne vedem curând! A fost mama ta? Mhm. Oh, Doamne, am lăsat o primă impresie atât de proastă. Nu am haine curate sau ceva. Oh, lasă-mă să-ți găsești ceva. Poftim? Scuze-mi. Ce? De fapt, cred că rozul e culoarea mea, nu? Știu, eu am aruncat toate hainele lui Carl când s-a mutat. Nu am haine de bărbați pentru tine. Nu, e în regulă, serios. Nu mă deranjează să port. Mă face să mă simt mai aproape de tine. Ei bine, va trebui să dormi aici seara asta. Nicio problemă. Oh, aproape am uitat. Ți-am luat inelul. Ai uitat de asta? S-a terminat între noi, Victoria. Nu, mulțumesc. Asta mă face să mă gândesc la Carl. A profitat de fiecare ocazie să-mi ia toți banii, ca apoi să mă părăsească când a obținut promovarea pe care aș-o dorea. Dacă n-ar fi fost el, aș fi avut banii să o ajut pe mama să plătească nunta. Mă simt groaznic. Ce fel de fiică își lasă mama să acopere toate cheltuielile de nuntă? Victoria, poți să... Nu, scuze, nu vreau să mă plâng la tine acum. Hai să nu vorbim despre lucruri triste, da? Ar trebui să te odihnești. Noapte bună! Noapte bună! Mărimea 7. Șeful? Luis, da, trebuie să mergi în Texas și să începi să-mi planifici nunta. Ce? Când v-ați căsătorit? Oh, și asigură-te că iei un inel cu diamant, bine? Mărimea 7. Mersi, ne vedem curând. Bun venit la bordul Jones Airlines. Bună, am dorit să facem check-in-ul. Mergeți în Texas, văd. Vă rog să puneți bagajul pe cântar. Zburăm la clasa 1, ar trebui să ne faceți check-in-ul primii. Noi am fost aici primii. Ia te uită, dacă nu e Victoria. Ei, nu te-am părăsit? Să ghicesc. Mergi acasă să petreci Crăciunul singură? Nu e singură. E măritată acum. Iar eu sunt soțul ei. Bună, frumosule. Unde l-ai găsit pe tipul ăsta? Ei, frate, știi că e fostă mea, nu? Îți plac resturile altora? Mai bine îi cer scuze acum sau o să regreți. Nah. Și ce o să faci? Oh! Hei! Hei! Hei, doamnă! Ești oarbă! Sunt atacat! Chemați paza! El m-a atacat! Dați-l afară din aeroport și interziceți-i să mai folosească Jones Airlines. Sunt client VIP și vă cer să faceți ce spun. Domnule, ați perturbat operațiunile aeroportului. Trebuie să vă rugăm să plecați. Domnule, ați perturbat operațiunile aeroportului și trebuie să plecați. Ce? Nu, el m-a atacat. Dați-l afară. Ați înțeles totul greșit. Îmi pare rău. Sunteți cu toții orbi? Am văzut totul. El a început. Mincinoasă, nu asta s-a întâmplat. Sunteți cu acest domn? Da, suntem membri VIP. Super. Escortați-i pe amândoi afară. Nu puteți face asta? Nu puteți face asta? Vă dau în judecată. Vă dau în judecată pe toți! Ei bine, se pare că 2 locuri la clasa 1 tocmai s-au eliberat.
De ce nu le luați voi doi? Clasa 1? Chiar nu ne permitem, dar vă mulțumim. Oh, nu, e din partea casei. Nici o grijă. Drept compensație pentru ce s-a întâmplat. Serios? Simon, ai auzit? O să zburăm la clasa 1! E prima dată când merg la clasa 1. E atât de palpitant. Curvă nebună! Să nu pui mâna pe ea. Cred că ar trebui să te măriți cu mine. Știi, am senzația că nu ești doar un tip oarecare. Victoria, știu asta. Nu deloc un tip oarecare. Ești talismanul meu norocos. De fiecare dată când sunt cu tine, lucrurile merg lin în direcția corectă. Gata, de asta urăsc să zbor. Hei, doar respiră, bine? Scuzați-mă. Bună ziua, sunt capitanul zborului, am intrat în niște turbulențe neașteptate, așa că vă rog să rămâneți pe scaune până redepășim. Hei, doar închide ochii, ok? Închide ochii și ascultăm cuvintele. Știi, îmi amintesc nopțile în care eram pe stradă. Furtuni, insare, chiar și valuri de căldură. Au fost atâtea nopți în care mă întrebam dacă voi mai prinde dimineața. Dar am avut speranța că mă așteaptă lucruri bune. Nu știam exact ce sau pe cine așteptam, dar acea speranță m-a ajutat să trec peste acele vremuri grele. Și apoi am cunoscut cea mai generoasă și amuzantă persoană. Ea este lucrul extraordinar care am crezut că îmi poate schimba viața. Iar acea persoană ești tu, Victoria. Victoria? Acesta este doar începutul, Victoria. Îți voi oferi tot ce e mai bun pe lumea asta. Ne-au interzis toate companiile aeriene. Nu pot rezerva nici măcar un zbor. Carl, mama a plănuit o cină pentru noi. Și dacă nu ajungem, va fi furioasă. E în regulă. O merge cu mașina. Poftim? O să fie 30 de ore. Nu conduc 30 de ore! Doar 30! Fetița mea, în sfârșit ești acasă. Of, mi-a fost atât de dor de tine. Și mie de tine. El trebuie să fie ginerele. Încântată. Plăcerea e de partea mea, doamnă. Sunt Simon Jones. Simon. Bun venit în familie. Bună treabă. Continuă. Simon Jones, directorul executiv al grupului Jones, a fost dat dispărut în urma unui accident de mașină acum 6 luni. Sursele spun că a fost găsit și se va întoarce curând la grupul Jones încă o dată. Mamă, Victoria și-a adus soțul acasă. Tu ești Simon Jones. Simon Jones? Miliardarul Simon Jones? Cine e cel care face probleme? Bărbatul acela cu chitara s-a furișat la bord fără bilet și a amenințat o însoțitoare de zbor. Domnule, va trebui să vă rog să luați mâna de pe husa chitarei. Ar putea ascunde o bombă înăuntru. Poate încearcă să arunce avionul în aer. O, Doamne, repede, verificați husa! Grăbiți-vă înainte să murim toți! Domnule, nu vă rog a doua oară. Luați mâinile de pe husă. N-are niciunul dreptul să-mi percheziționeze lucrurile. Nu-i decât un angajat de la Solu, nimeni! La propriu, suntem cu toții mult peste el. Dacă doriți să vedeți opera soției mele, aș deschide cu plăcere husa ca să vă arăt. Nu picați în plasă, e o capcană! Nu-l credeți în puii mei, e un terorist! Ce-i cu toată agitația asta? Doamnă, Domnule,
Sunt Evelin, șefa însoțitoarelor. Aici, la Maple Airlines, mânuirea corectă a bunurilor pasagerilor este o chestiune pe care o luăm foarte în serios. Și vă pot asigura că nimic altceva nu se va întâmpla chitarei. Dia nu-i șefa principală de la compania noastră? Sunt sub acoperire, deci mai bine să nu facem scandal, să nu mă deconspir. Par de încredere, spre deosebire de tine. Ai grijă, Tyler. Ăsta e serviciul pentru clienți cu care e faimoasă compania noastră? Voi îi judecați pe cei de sub voi când vă purtați ca niște muștri. Greșeala mea. Știți, sunteți bineveniți să depuneți o cerere de despăgubire. Termenul limită e vineri. Dar desigur, concluzia companiei ar putea foarte bine să fie că vechea chitară dărăpânată s-ar putea să fie complet lipsită de valoare. Poftim! Așa mă gândeam și eu, băiatule de la bagaje. Soția mea a făurit manual chitara asta din mahon cubanez deosebit din anii 80. Pentru mine. Dă-mi voie să-ți amintesc că firma la care lucrezi îi poartă numele. De ce e așa serios? Chiar e rudă cu proprietarul companiei aeriene? Era o sfântă. Le ofera slujbe celor fără adăpost. Dar voi... Ia-ți mâinile murdare de pe mine, te rog. Voi, nemernici, aroganți și plini de voi, credeți că puteți decide cine e la clasa 1, cine e la clasa economică, dar nu pricepeți valorile pe care a fost clădită compania. Voi doi sunteți o rușine pentru omenire. Paza! Aici! Hândrălăul ăsta încearcă să omoare o însoțitoare de zbor. Doamne, să-l prinde cineva pe omul ăla? Silvia, îți dau 10 secunde să ajungi aici. Acum. Sylvia Stone e vicepreședinta Maple Airlines, a doua doar după Jet Hawkins. Doamne, nu te mai oprești din prefăcut. Păi, când Sylvia Stone ajunge aici, cu biletul meu care arată cine sunt, o să tremurați toți de frică. Vă uitați cu toții la circul ăsta? Muncitorul ăsta de la sol n-ar putea nici să ilustruiască pantofii domnișoarei Stone, dar rămite să o prindă la telefon. Nu-l credeți pe omul ăla! Dați-l afară! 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 Mi-a supărat cineva șeful? Doamne, ați auzit? Și că e la bord un pasager VIP misterios în zborul inaugural de azi al Hawkeye 42. Am auzit că e investitorul secret de la Maple Airlines, de care vorbesc toți. Se zice că ar fi cel mai bogat om din lume. Pe ce loc va sta? 1A. Oh, Doamne! Poate la găt și mi-l fac sugar daddy. N-aș mai munci în viața mea? Hai te rog, știm cu toatele că eu sunt Merlin Monroe al acestui echipaj. Dacă cineva o să-i atragă atenția miliardarului secret, aceea sunt eu. Poate nu-i plac sânii, poate îi place fundul. Gata, fetelor? Încă nu. Evelin. Păi decolăm în 30 de minute. Așa că mai bine v-ați pregătit. Și mai puțin pe bârfe. De ce trebuie Evelin să fie șefa noastră? Probabil o să încerce să pună mâna pe miliardarul secret pentru ea însăși. Bun venit, domnule Jet Hawkins. Ce-i cu circul ăsta? Ți-am spus că vin singur aici. E datoria noastră să vă protejăm. Sunteți principalul nostru investitor. Silvia, toată ideea era să mă deghizez în agent de sol ca să pot observa calitatea serviciilor companiei.
Faptul că mă escortați de parcă aș fi președintele Statelor Unite nu prea ajută. Îmi cer scuze. Poftiți biletul, domnule. Să nu vină nimeni după mine. Bine ați venit la bordul Maple Airlines. Scuze de întârziere, știți cum e traficul. Tipul ăla nu e pasagerul VIP. Nici o șansă, e doar un amărât din personalul de la sol. Mă scuzați, domnule? Nu puteți sta aici. Și de ce anume? Aici e clasa 1. Clasa economică e în spate, în cabina principală. E ok. Îmi place unde stau. Mai scutește-mă! Cu zdrențele alea murdare pe tine? Nu, mi-mi place ce port. Clasa 1 e pentru elitele sociale, miliardari și directori. Dar tu nu ești nimic decât un amărât din personalul de la sol. Locul tău e afară, la cărat bagaje. Domnișoară, n-ar trebui să judecați oamenii după haine. Dacă nu mă credeți, puteți verifica rezervările. Rezervările vor confirma că acest loc e rezervat pentru cel mai distins pasager al nostru, investitorul principal al Maple Airlines. Exact. Și când aveți timp, aș dori o cafea. Simplă. Mulțumesc. Tyler! Vino încoace! Avem un păduche de la personalul de la sol care s-a furișat în avion fără bilet. Ce ai spus că sunt? Stă pe un loc de clasa 1 și refuză să plece. Liniștește-te, Claire. Mă ocup eu. Hei, ai comandat cafeaua, nu? Da. Mersi. Da. Muistule! De asta nu servim cafea gunoaielor cu salariu minim. Păi tu ai încercat să vergi cafeaua pe mine mai întâi. Unde sunt manierele? Gata, s-a terminat cu joaca. Unde ți-e biletul? Un sfat. Data viitoare cere frumos. Unde mi-e biletul? Nu prea cred că va mai fi o dată viitoare. Vedeți și voi? Încă un impostor care vrea să se strecoare la clasa 1. Dați-l jos din avion! Ne ocupăm noi, mulțumim. Timpul a expirat, amici. Ascultă. Am bilet. Altfel, cum aș fi urcat în avion? Adică uitați-vă la asta. De unul singur ai reușit să transform clasa 1 într-o groapă de gunoi de clasa 1. Tu ești cel care a încercat să verse cafeaua pe mine. Tu ești cel care... Nu, ascultă. Avem două variante. Fie lingi căcatul ăsta de pe jos, fie chem securitatea aeroportului să te dea jos din avion. Ai înțeles? Domnule... Cere frumos! Și crezi că securitatea o să te asculte pe tine? Nu pe mine? Normal că da. Regulamentul spune că la bordul unei aeronave mai mari și mai grele decât aerul, cu aripi și motor, gen asta, care te propulsează pe cer, noi suntem la comandă. Deci, da, cine naiba te crezi? Compania asta e a mea. Gata, s-a terminat joaca. Haide, ieși afară. Tu cine ești de pui mâna pe mine? Tu! Ești vreun ninja sau ce? Gata, trebuie să-l dăm afară. Sun la securitatea aeroportului. Acest însoțitor de bord agresează un pasager și Maple Airlines se laudă ca cel mai bun serviciu din industrie. Dăm telefonul ăla. Filmarea trebuie ștearsă. Dă-mi-l. Nici o șansă. Publicul merită să știe despre serviciile voastre abuzive. Are dreptate, asta trebuie documentat. Ștergeți filmarea aia. Sau nu veți mai zbura cu Maple Airlines. Niciodată! Despre ce vorbește? Doamnă, trebuie să vedeți asta. Ce naiba? Contactează pilotul zborului și spune-i să amâne decolarea. Urc la bord. Nu înțelegeți! Omul ăla s-a furișat la bord fără bilet. E un pasager clandestin. Așa e, oameni buni. Din câte știm, ar putea să deturneze acest avion. Da? E pentru siguranța dumneavoastră. Și-a bătut joc de noi în tipul ăsta? Dați-l jos! Da, dă-l dracului! Un boschetar îmi mai lipsea să-mi încurce planurile de călătorie.
În atenția pasagerilor, bun veniți la bordul zborului 451 Maple Airlines. Din cauza unor circumstanțe neprevăzute, vom amâna decolarea. Dar stați liniștiți, vom fi în aer în curând. Vă mulțumim pentru răbdare. La naiba! Din cauza idiotului ăstuia fără bilet o să-mi pierd zborul de legătură. Să sune cineva la securitate! Ce rahat! Tipul ăsta trebuie predat celor de la TSA. Mai ușor. Doamnelor și domnilor, am bilet. În regulă? Dacă nu ne arăți biletul, atunci nu puteți rămâne la bord. E timpul să plecați. Luați mâinile de pe proprietatea mea. Ne pare rău, dar zborul e plin. Nu-i loc pentru o mizerie ca tine. Mizerie? Cred că voi doi sunteți mizeria de pe proprietatea mea. Ce proprietate? Ești sărac, proprietatea ta e un gunoi. Te avertizez. Motiv pentru care chestia asta zboară pe geam. Cum și-ar permite un sărăntoc ca tine măcar o chitară? Probabil ai furat-o de la unul dintre pasageri. A fost un cadou de la soția mea reposată. Maple Airlines îi poartă numele. Realizați că i-ați pătat onoarea? Sigur, pe multe le cheamă Maple. Poți susține ce vrei, dar asta nu schimbă faptul că tu și vechitura asta aveți locul la gunoi. Ei, un lucru e sigur. Chitara asta nu e nici pe departe la fel de valoroasă precum timpul pe care l-am mirosit să te dăm afară. Cu cât chitara asta e făcută praf mai repede, cu atât mai bine. Vezi? Noi îți facem o favoare Să distrugând-o. nu îndrăznești. Uite, nu-mi pasă cine sunteți voi. Vreți bani? Am destui. Dar mai important, cine sunt eu? Mă face un coșmar pentru oamenii ca voi. Pasa aeroportului? Avem un pasager care face probleme în zborul Maple 451, dar trimiteți pe cineva acum! Ne ameninți cumva? Lucrăm pentru Maple Airlines, deținută de cel mai bogat om din lume, Jed Hawkins. S-a terminat cu tine. Eu sunt Jed Hawkins. Să vezi când află proștii ăștia că eu sunt șeful lor. Ar fi bine să nu fie Sparta. Pentru că dacă e... Ce să faci? O să mă implor să-ți dau bani de una nouă pentru că nu-ți permiți cu salariul tău de mizerie? Nu eu voi fi cel care imploră, ci tu. În sfârșit, după 5 ani m-am întors ca să mă căsătoresc cu tine, Hannah. Domnule Kingsley, bun venit acasă. Hannah, acum îți pot spune că acel CEO care ți-a sponsorizat în secret studiile, stagiile, cercetările, sunt eu, iubitul tău din copilărie. Domnule, conform instrucțiunilor dumneavoastră, domnișoara Hannah Sneeze va fi șefa departamentului de cercetare la Sinclair Enterprises. Puteți să-i spuneți că tot timpul ăsta ați tras sforile în culise să o susțineți. Hannah este o tânără splendidă, n-am făcut mult. Este o mare ceremonie de semnare de seară. Domnișoara Hannah v-a invitat, adică pe CEO-ul secret Kings Corp. Voi fi acolo și îi voi cere mâna. Pregătește 3 cadouri de nu. Da, domnule. Să vă conduc? Nu-i nevoie. N-am pus piciorul pe pământul ăsta minunat de 5 ani. Cred că mă voi plimba. Aici ne-am întâlnit, Hannah? Iată-te! Nu arăți atât de rău ca în poze. Pot să te ajut, domnișoară? Charlotte Sinclair, șefa Sinclair Enterprises, absolventă la Harvard, moștenitoare miliardară, aia e mașina mea.
Ea este șefa companiei la care se va alătura Hannah. Nu o las să știe că sunt CEO-ul King's Corp, nu înainte de a o dezvălui la ceremonia de semnare. Kingsley Baldwin. Ocupația? Soldat revenind acasă. Fără studii universitare. Mașina mea? Acești pantofi. Îți lipsește ceva. O să fii soțul meu. O să fii soțul meu. Soțul tău? Da. Asistenta mea a aranjat o căsătorie contractuală, îți amintești? O să te plătesc cu 10.000 pe lună, timp de 3 ani, vom divorța după și vei avea încă 1.000.000. Ok, hai să ne căsătorim. Îmi cer scuze. Cred că ai greșit, omul. Iată, am deja o prietenă care o să ajungă imediat. Vai, mă scuzi. Se pare că am greșit omul. Alan, cine e tipul pentru căsătorie aranjată? Mi-ai spus? Ce? Cum e proiectul nostru energetic? Știu proiectul acela. Charlotte Sinclair are un simț ascuțit al afacerilor. Proiectul nostru este afectat și noi am pierdut câteva milioane în doar 30 de minute. Asta nu-i bine. Suntem în plin proces de licitație al investiției King's Corp. Nu putem lăsa această pierdere să ne strice șansele. Vinde acțiunile imediat. Dar, domnișoară Sinclair, ați dedicat ani acestui proiect. Uneori trebuie să faci sacrificii pentru a-ți realiza cele mai înalte aspirații. Am nevoie de investiția King's Corp. Este singura mea șansă să ies din căsătoria aranjată de familia mea. Vinde. Așteaptă. Nu mă pot căsători cu tine, dar te pot ajuta. Așteaptă. Nu mă pot căsători cu tine, dar te pot ajuta. Iată, în 5 minute, NATO va anunța un nou acord comercial care va promova energia verde. Proiectul tău de energie va crește rapid. Nu vinde. O vei regreta. Ce? Ai luat asta de pe Reddit sau ceva? E ok dacă ai făcut, dar Sinclair Enterprises are analiști de top în toată lumea. Dacă ei nu pot prezice ceva ca asta, cum reușește altcineva? Încrede-te în soldatul acesta. Oricum, sunt doar câteva minute. Ce-i graba asta? Ar trebui să mă ierți. Prietena mea și mama ei sunt aici. Ai răbdare. Ai încredere în mine. Lady Sinclair, cine era? Să vindem acțiunile? Da, vinde. Ai răbdare. Ai încredere în mine. De ce vreau să am încredere în el? Așteaptă. E vorba doar de câteva minute. Hai să vedem ce se întâmplă. Hannah, a trecut prea mult. Uite, am păstrat inelul nostru tot timpul ăsta. Avem... Kingsley, ne despărțim. Ne despărțim? Da, e ce ți-am spus. Am rezistat 5 ani într-o relație la distanță. De ce ne despărțim acum? Totul va merge mai bine. Nu văd un viitor cu tine. Sau noi. Nu pot să-mi dai viața pe care o vreau. Ți-am dat tot ce ai cerut. Nu-i destul? Vorbești despre cele câteva mii de dolari pe care i-ai dat pe lună? Și știi cine e fiica mea? Sunt cercetătoarea numărul 1 în domeniul biomedical din state și cea mai tânără femeie câștigătoare de premiul Nobel. Chiar și Lady Sinclair, CEO-ul Sinclair Enterprises, m-a invitat să fiu șefa departamentului de cercetare. Câștig milioane acum. Și tu cine ești? Nimic. Asta crezi despre mine, Ana? Eu merit mai mult. Nu-ți aduce aminte? Am renunțat la Yale pentru serviciu militar ca să-ți pot plăti taxele de școală. Ai vreo idee prin ce suferințe am trecut? Ce am văzut pe câmpul de luptă? Nu îndrăzni să faci să fie vina mea. E din cauza că ești prost. Nu ți-am cerut să faci nimic. După 5 ani, n-ai nimic pe numele tău decât aceasta. Uniforma militară murdară. Respectă uniforma asta. Ha, tu te-ai întors din serviciu neangajat. Tu vrei ca eu să te hrănesc? Nu mă pot căsători cu un laș patetic. Laș? Mi-am dedicat viața serviciului, nu doar pentru țară, ci și pentru tine. Iubești să sucești propriile intenții la comensuze glorioase. Îți datorezi succesul mie. Cum îndrăznești să spui asta? Ești doar un gunoi needucat.
Kingsley, mi-ai dat și bani, dar e o nimica toată comparată cu CEO-ul misterios care mă susține din culise. CEO misterios? Regele King's Corp a eliminat mai mulți magnați ai afacerilor în doar câțiva ani. Acum deține cel mai mare conglomerat din lume. Eu sunt regele King's Corp. Toate bursele, fondurile de cercetare și cele 2 diplome. Sunt mulțumită lui. Nu ție. Am înțeles. Crezi că ai găsit un sugar daddy mega bogat și te desparți de mine? Vreau un bărbat adevărat care are totul. Nu pe unul de clasă de jos, de se hrănește cu resturi și care supraviețuiește doar dacă își taie brațul și piciorul. Mi-ai insultat, frații. Cred că azi ar fi o zi bucuroasă. Dar, Hannah, îmi arăți fața ta adevărată și încrede-te în mine, vei regreta. Tot nu înțelegi, nu-i așa? Sinclair Enterprises îmi pregătește o mare ceremonie de seară. Elita orașului va participa doar să mă vadă. Și tu nu ești invitat. De ce aș regreta că te-am lăsat pe tine? Știi că eu sunt motivul pentru care s-a organizat ceremonia? Știi că eu sunt motivul pentru care s-a organizat ceremonia? Blufful tău nu merge. Ai putea spune că fiica mea a intrat la Sinclair Enterprises datorită ție. Corect, ai spus bine. Știi cât de mare e Sinclair Enterprises? A fost creat de femeia numărul 1 în Forbes, Lady Sinclair. Am terminat cu tine. Știu că vrei să fim împreună, dar acum doar te faci de râs. Bine, au trecut 5 minute. De ce n-am ascultat pe omul ăsta? Da, Totocoi a anunțat un nou acord comercial pe 10 ani. Acțiunile de energie verde explodează. Ce? A avut dreptate? Cu acest câștig am putea lua investiția de la King's Corp. Felicitări, Lady Sinclair. Acum nu o să te îngrijorezi din cauza căsătoriei aranjate. Cine este el? Cum poate prezice viitorul? Trebuie să fie mai mult dincolo de aparență. Totodată, CEO-ul King's Corp va veni la ceremonia de semnare. Legendarul rege de la King's Corp va veni la evenimentul meu? Asigură-te că ai seva cu adevărat grandios. Totul e datorită acelui soldat. Trebuie să aflu cine este. Lady Sinclair a format o companie de miliarde de dolari fără niciun ajutor de la familia sa. Este idolul meu și într-o zi o voi depăși. Tu s-o depășești pe Charlotte Sinclair. Nu te întinde mai mult decât îți e plapuma. Nu ești așa de bună. Nu știi nimic, Kingsley. CEO King's Corp va participa diseară la ceremonie și toată lumea o să vadă ce mult mă prețuiește. Deci crezi că îl ai în sac pe CEO-ul King's Corp? Că o să-ți dea toată puterea, statutul și bogăția la care ai visat? Deci crezi că îl ai în sac pe CEO-ul King's Corp? Că o să-ți dea toată puterea, statutul și bogăția la care ai visat? De ce ar susține-o pe Hannah toți acești ani? Cu siguranță îi place fiica mea și doar el se potrivește lui Hannah. E păcat că nu mă vezi în toată gloria în această seară. Cel puțin nu o să te simți gelos când o să mă vezi cu adevăratul rege. Wow! Aroganța ta sfidătoare merită un premiu. N-ai grijă, voi fi acolo să văd cum cazi. Tot ce știi să faci e să blufezi. A mă despărți de un laș ca tine a fost cea mai bună decizie din viața mea. Să-ți amintești asta. Nu-ți pierde timpul cu acest gunoi patetic, Hannah. Hai la cumpărături să-l impresionezi pe CEO. 5 ani și așa mă vede cu adevărat. N-am răbdare să-i văd fața când află că sunt CEO-ul misterios. 5 ani de sacrificiu pentru asta? Auci! Tocmai ce ți-am salvat compania. Asta e forma ta de recunoștință? A fost o presupunere norocoasă, dar îți voi mulțumi căsătorindu-mă cu tine. Wow, nu ratezi nicio ocazie, nu? Tocmai am fost părăsit. Și tu vrei să mă însor cu tine? Nu fi atât de încrezut. Eu doar încerc să te ajut să te răzbuni. Nu vrei să vezi reacția ei diseară când voi anunța la ceremonia de semnare că tu ești soțul meu? Ce întorsătură interesantă. Ok. Domnișoara Charlotte Sinclair,
Îți promit solemn, prin foc și prin ape, cât vei fi soția mea, te voi prețui și te voi proteja în fiecare zi. Tu? Să mă protejezi? Ai vreo idee în ce necazuri sunt? Ți-am spus, prin foc și prin ape te voi ține în siguranță. Îți voi rezolva toate problemele. Ce încrezător! Atunci, poți să-mi obții investiția Kings Corp? Asta nu e nimic. Dăm propunerea pentru proiectul energetic și mă ocup eu de restul. Îți promit că îți pot obține acei 10 miliarde. 10 miliarde? Aș fi norocoasă să obțin măcar 1 miliard. Ai încredere în mine? Trimis? Acum, hai să ne căsătorim. Oh, vrei chiar acum? Acum suntem cu adevărat căsătoriți? Mă duc să-mi retușez machiajul. Revin în câteva minute ca să anunț că tu ești soțul meu. Cine sunt toți acești oameni? Toți sunt CEO ai filialelor Lady Sinclair. Privește cum vin toți să mă lingușească. Deci aceasta este cercetătoarea vedeta ceremoniei, tânăra câștigătoare a premiului Nobel. Lady Sinclair te onorează cu prezența ei. Asta nu s-a mai întâmplat. Nicio grijă, o să vă fac cunoștință. Mă scuzați. Cum naiba ai intrat? Nu mă insulta. N-am nevoie de ușa din spate ca tine. Am intrat direct prin față. Ești un țăran. Este un eveniment Sinclair. Nu mă mai urmări și pleacă acum. Aroganța ta mă uimește, Hannah. Vedeta acestei serii este Lady Sinclair, nu tu. Se organizează petrecerea asta pentru a-mi ura bun venit. Privește în jurul tău. Elita acestui oraș. Nu aparții locului. Ai puțin respect de sine și ieși. Domnule Dixon, Lady Sinclair a ales să țină evenimentul la hotelul tău, dar securitatea ta e deficitară. Cum au putut să-l lase să intre? Golanule, îndrăznești să-mi strici șansele de a o impresiona pe șefa Sinclair Enterprises? Te voi da afară. După cum am spus, am intrat direct prin acele uși din față. Și unde e invitația ta? Nimeni nu poate intra fără invitații, cu excepția cazului că ești Lady Sinclair sau regele Kings Corp. Acela sunt chiar eu.